drumul? Da. Hop! Ia puține. Sau nu, lasă-l să se echilibreze și pe aia dai drumul. Hai încoace, că acolo pici. Hopa! Prima ta în zăpadă singur, așa când mergi singură. Ridică-l tu. Aici. Du-te încolo. Hai la mama, Fabian. Fabian. Sau crezi tu, de acum mă duc unde vreau eu. Hop, hop, hop. Bravo! Pom, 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 pom. Bravo! Da, zăpadă, mami, zăpadă. Ce topă e eliminată. La viteza care mai te împingi în zăpadă, sigur. Hop. Îți place? Da, lasă-l că e îmbrăcat subțirial. Hai încoace. Mama cu tata să aici, Fabian. Fabian. Hai, mama cu tata să acolo. Hai. Hai. Hai, hai, pomișor, pomișor. Pomișor, băiat, hai. Pom, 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 pom. Hop. Sus, pom, sus. Hai. Te duc tu, mami. Hai, gata, gata. Da, hai. Bravo! Poți să spui? Ți-a plăcut? Păi pa! Pa! Pa. Hai, cu drag! Mai bine când îmbrăcăm mai gros.